Sunt un bătrân poet suprarealist cu țipătul castrat din fașă. Alerta tinereții a fost înlocuită de lanul tardiv al statuii care vomită pe toți și pe toate, pe scribii somnolenți cărora le cade capul în bolul corez. Corbii din zare se rotesc predestind războaie. Până la ultimul strop, sângele dictat și parafat de împărații acestei planete. Ei știu totul cu mult înainte să se întâmple ceva. Scribii le mulțumesc că le dictează războaie și le dau orez. Și corbii se îmbăiază în gârgâitul sângelui comunitar. Eu stau deoparte între pereții pe care îi iubesc, pereți care au condus la groapă și pe cei buni și pe cei răi, iertându-i din toate cărămizile lor. O pereți, nu vă pot ajunge în imparțialitate, căci sunt plin de dezgust și toate organele mele țipă din sângele, limfa și urtorile lor. Țipă că au fost castrate de cei ce ne conduc și azi, cu lozinci și de sens invers. Ultimul țipăt al unui poet suprarealist va fi turnat în ceară roșie și expus în peștera muzeului, printre stalactitele și stalagmitele lui Cain și Abel.